Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un episod de Minecraft Spam PvP 1v1. Suntem aici pe server Spam PvP și înainte de a începe videoclipul v-aș ruga foarte mult să apăsați butonul de like dacă vreți să continui seria. Adică mai multe episoade, pentru că da, am văzut că data trecută chiar s-a strâns. Adică da multe like-uri, nici nu mă așteptam, adică cum a fost data trecută, adică acum 2 episoade. Chiar dacă nu s-a strâns videoclipul. Da, hai să lăsăm vorba și hai să începem. Da, hai să ne bate și noi cu băieții să vedem cu ce se bate. Am jucat eu acum înainte puțin. Și da, e că... chiar am bătut băieții ăștia. N-am ce spune. Așa, fac, pentru că... am câștigat el, da, oricum e că... fac, mă, ce fel de aici. Fucking god, așa hai să deci noi. Bă, nu știu cine câștigă, am câștigat el. Hai, nu știu cum spune la sfârșit, dar nu știu, cum cred că el a câștigat pentru că îmi prinde mai multe lovituri și de-aia. Da, el a câștigat, dar oricum nu contează, adică da, pentru că chestia nu, acum nu fac episoade de PvP 1v1 numai ca să vad lumea cum câștig sau chestia să fac mai așa de... hai ca să vad lumea cum lupt și eu. Că oricum de PvP așa, hai că cam majoritatea cam videoclipurile fac numai de PvP. Și da, adică în loc de Skyrim sau ceva, mai face și PvP separat. Mamă, ce fel de tipul ăsta, de că nebunul. Nu, mamă, ce am prins atunci. Mamă, e clar de prin chestul pe tot. Mamă, dar e bun tipul. Mamă, știu ce are în episoadul ăsta, cred că de PvP 1v1, cred că sau asta, Kit PvP, cred că s-au de cea mai tare tastatura, pentru că ai că da, stă și pe microfon și dau aceea ca disperat pe taste. Bă, cred că da, nu știu, bă, pe shift că asta este pe shift. Oh, fuck, m-am dat pe inventar acolo, din greșeală. Like, nu știu, tot nu reușesc să-i prind. Oh, fuck, îi dădeam cu arcul. Da, fac, uite că el a câștigat și da, că vom juca, vom face și PvP 1v1 clasic, dar vom face și FFA. Mamă, ce fel să-mi uite să-mi jurul meu. Fac, m-am așa mult. Bă, nu știu, iar mi-aș ține undița, că nu știu niciodată poate, pentru că mamă, ce fel îmi prinde asta loviturul. Hai că să-mi personalizez hotbar-ul, vreau să spun. Hai, sau, da, mă gândeam să mai facem alte moduri, dar nu vom juca în FFA. Nu dacă și cu mai mulți. Mamă, dă că nebunul ăsta, du-te, bă. Da, bă, hai să mai încercăm o dată. Hai să te bate și pe noi. Să încercăm, așa ne-a băgat. Hai să ne bate și noi aici cu băieții. Bă, nu știu, ai până acum chiar am câștigat. Ia să vedem unde e. Ia, aș vrea să mă întorc așa ca să... fucking god, bă, hai să-l batem. Fac, mă, nu știu cât dau așa că nebune, că... da, bă, ia să-i țin așa unița, că da, pentru că ai nu chiar îl folosesc așa și... da, că să țin unița... aici ca să pot să barez loviturile lui. Mă, să intru eu în foc. Hai că da, sau când vine el să-i dau cu unița asta și vrea... ia să mă uit așa în jurul, nu știu să-mi dau și eu recinele și da... chestia e că totodată și el. Bă, uite că am câștigat și noi acolo, unde că dacă nu vedeți, sunt wins-urile, sunt în chat. Like, da, se vede acolo crafting, că doar știți numele meu de Minecraft, că oricum îl aveți și descrie. Bă, nu știu, vom mai juca câteva meci de clasic și ne vom muta pe FFA, pentru că e și mult mai șmecher. Bă, nu știu ce face tipul ăla, relax, nu știu ce face. Adică nu știu, depinde dacă nu știe strategia lor, adică poate să fie și să stea așa să tu să-i ataci. Mă, tipul ăsta de 5 blocuri, ați văzut, ia uitați, de 5 blocuri. Deci n-am ce-i face. Mă, zice, hacker, bă. Asta e hacker, bă, care ați văzut de la 5 blocuri distanță. N-ai cum, bă, că dacă m-a prins, ia uitați, de 5 blocuri, n-am bă ce-i face. Dacă prinde așa. Mă, mai fucking cam, deci, ce fel a prins ăsta, e că a fost chiar iurea.
Ia să batem. Bă, nu știu, hai că, ba, am jucat acum mai devreme și pe mapa asta, mă ascundeam și ia uitați altul care dădea 4 blocuri. Mamă, n-am ce faci nici ăsta. Bă, hai că n-ai ce faci, bă, că la ăla care dă 4 blocuri, n-ai că n-ai ce să-i faci, pentru că dacă tu nu-l atingi, hai că chiar n-ai ce să-i faci. Oh my fucking god, mă, ce fel de... Dar oricum, hai să ne mutăm pe FFA. Hai că nu știu, că nu prea am făcut episoade, în episoade de PvP 1v1, nu prea am jucat pe FFA și am zis hai să jucăm în acest episod, că nu prea am jucat așa mult și de am zis, bă, hai să mai facem și noi de FFA. Hai, chiar n-am făcut deloc și, hai că nu chiar am făcut chiar deloc, dar am zis poate vă place mult FFA-ul. Și de-aia m-am chiar știu când am intrat în foc, s-a dat asta foc, chiar nu știu. Da, și hai că aici chestia bună e că poți să te bați cu oricine, că nu ca ai că un bar cu unui hacker sau ceva. Puteți să te bate cu toți acei sau... Hai că avantajul e că de exemplu dacă îi dai clean up-ul 1, ai luat mărul de aur și te-ai bătut. Hai că l-ai bătut și ai luat mărul. Asta ar fi cam avantajul. Mă, ce-am pus ăsta acum. Ba, nu știu că e nașpa că nu prea avem cremele. Fuck, mă, iar uitați pe Deadpool acei. Deadpool PvP-uri. Oh my fucking god, mă, deci îi dă să-i bate pe toți. Era cum depinde. El doar are skin așa. Mamă, deci vedeau toți pe mine, what the fuck, vedeau toți ca disperați acolo pe mine. Mamă, deci încerc și eu să mă bat așa, că îi bat, uite, hai că i-am dat, ăla mi-a dat clean up-ul și a dat fuck. Mi-a dat de aur, mi-a dat la clean up-ul. Bă, nu știu, cred că ne vom muta și pe alte moduri de PvP. Hai că, da, vom juca și FFA. Hai că, da, jucăm, doar mă stau puțin pe FFA. Bă, aici, da, partea faină e că ai multe... Mamă, la ăsta de la spate. Nici măcar am văzut. Bă, ia să vedem într-o parte unde ăsta e puțin, că ia, hai să duc după ăia. Uite că mă urmărește asta, ce vrei, bă? Ce vrei, bă, de la mine? Fac, mi-a pus foc. Mamă, și mai intru în foc. Tu te băt în foc. Mamă, iată, am stins focul ca să nu intre el. Ia, bă, hai să se bată și noi cu ăștia, că nu știu poate așa fac. Hai că, da, și chestia bună mai e că și timp. Hai, da, băi, fac, bă, nu știu de ce, hai să mutăm și noi pe alte moduri, că ia să dăm duel, duel 2.0 și hai să vedem și noi alte moduri, am aici. Bă, nu știu, hai să ne mutăm pe Iron, să vedem dacă ne bag acum. Da, bă, nu cred că ne bag, hai că, hai să încercăm să jucăm pe MCG, pentru că, cam pe ăsta, da, cum am spus, intră cam toată lumea. Adică, da, majoritatea intră cam pe MCG, pentru că, da, cam ce mai jucat așa. Mamă, fac, mi-a pus focul. Du-te, bă, și tu în foc. Mamă, dar nu știu ce, că eu îi dau cu arcul. Fucking god, chiar nu știu ce. Hai să mai jucăm unul de MCG. Și da, ăla-i tocmai la mama dracu cu la mapă. Hai că mâncăm golden apple-ul. Bă, nu știu, așa că când vine să-i pun focul. Fac, mama, pus cumva două. Avea două creme sau ce. Bă, hai să ne mutăm pe one hit. Dacă mă bag, hai că ăsta ar fi cam cel mai fain mod dintre care le joc eu și le filmez. Hai, da, ăsta cam e cel mai șmecher, că să vedem acum dacă ne și bagă. Da, pentru că când ne bagă, bă, hai că mai intrăm, ia să intrăm pe pot PvP, nu știu, hai că să vedem dacă ne bagă și pe ăsta. Hai că da, nu știu, bă, hai să vedem și noi pe Archer, să ne vedem dacă ne bagă. Așa, bă, hai să ne mutăm tot pe SSG, pentru că da, e cam pe ăsta intră toată lumea. Da, uitați. Așa, bă, nu știu, noi vom face noi meciul ăsta și pa vom încheia filmarea, adică nu știu, că nu prea mai avem ce facem. Mamă, dar e tot tipul ăla. Mamă, cred că numai eu cu ăsta intrăm pe SSG. What the fuck? Băi, hai măcar să te baci eu de final de videoclip. Nu știu, bă, nu cred că eu să... Iată, dă ca disperat, n-ai ce face.
Bun, noi vom încheia aici episodul, sper că v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut și dacă vreți să mai continui seria de PvP 1v1, eu am fost Lord Fixes și ne vom vedea data viitoare. Pa!